Intermediarul este seringa, sigur că da, care poartă microbii de la un om la celălalt. E nevoie de o sancționare foarte drastică, pentru că, vedeți, cu vorba bună nu merge. Norii nu fac nici heroină, nici marihuana sau nici nu știu ce alte droguri sintetice, sau nu le fac nici marțienii, le fac tot oamenii. Această problemă nu va fi rezolvată niciodată. Niciodată. Cu ce drept îi căutați în geantă, în ghiozdan, copilului meu de 10 ani, clasa a 4-a? Bună ziua, dragii mei! Bine ați revenit la un nou podcast, SOS Antidrog. Numele meu este Magda Băcescu și sunt onorată astăzi să-l am ca invitat pe unul dintre medicii mei preferați, ca să zic așa, domnul Constantin Venerus Popa. L-am invitat pentru că eu știu multe despre dumnealui, dar prefer ca întotdeauna să las invitatul să spună ce consideră și atât cât vrea despre viața personală, despre profesie, despre dumnealui și după aceea, bineînțeles, revenim la tematica noastră, antidrog. Așadar, bine ați venit, domnule Venerus Popa, și vă rog frumos în câteva cuvinte să vă prezentați așa cum o știți dumneavoastră mai bine. Vă mulțumesc pentru invitație și în legătură cu autoprezentarea mea, foarte multe lucruri nu am să vă spun. Sunt medic primar dermatovenerologie și scriitor. Nu neapărat în ordinea aceasta, cel puțin cronologic, asta este ordinea. Întâi am fost și sunt medic și pe urmă și scriitor, dramaturg în principal. Am înțeles. Că tot ați spus că sunteți medic dermatolog. Există vreo legătură între profesiunea dumneavoastră de dermatolog și drog și droguri? Aparent între prima specialitate, adică dermatologie și droguri, nu, dar între cea de-a doua, adică bolile cu transmitere sexuală, există. Da, pentru că sunt destul de multe boli cu transmitere sexuală care se pot transmite prin intermediul seringilor pe care le folosesc anumite persoane care se droghează. Asta vreau să vă întreb. Da, există legătură directă chiar. Adică nu este ceva prin intermediar. Intermediarul este seringa, sigur că da, care poartă microbii de la un om la celălalt. Din fericire, nivelul s-a mai redus în ultimul timp pentru că există totuși destul de multe posibilități de a achiziționa seringii din acestea de unică folosință. Probabil că și cei care le folosesc în scopul de a se droga au mai conștientizat că ele, trecute de la un om la altul, reprezintă un risc major și probabil că încet, încet fiecare va avea seringa lui. Problema nu este numai cu transmiterea prin intermediul acelor de seringă. Problema prostituției este iarăși importantă pentru că în anumite medii sociale în care sunt și persoane care se droghează, din păcate, există și această problemă care ajunge și în gestiunea noastră a medicilor cu această specialitate. Ați întâlnit consumatori? Ați întâlnit, au venit cumva la dumneavoastră la cabinet, să zicem, consumatori de droguri sau deja dependenți? Da, am avut nu foarte multe cazuri pentru că cine a venit a și spus, foarte interesant, s-a destăinuit. A avut curaj. Da. Interesant. Dar puțin. Grosul nu aparține specialității sau specialităților mele. Dar am avut câțiva, în 34 de ani, cred că am avut 3. 3? În ultimii 15, de fapt. Am înțeles, deci mai încoace, foarte mai recent, aproape. Da. Mai recent. Din punct de vedere medical, recent. Da. Am înțeles. Considerați că sistemul medical din unitățile de învățământ au resurse logistice, financiare de a face prevenirea consumului de droguri, mai ales la nivel de la clasele
8-a până la 12-a. Cred că e perioada cea mai vulnerabilă, adolescența. Vedeți, problema aceasta a combaterii traficului și consumului de droguri necesită o abordare multisistemică și e greu să spui că numai cei din învățământ ar trebui să se ocupe. Ei se ocupă la nivelul pe care îl au ei și ca pregătire și ca dotare din punct de vedere material și informațional. Eu cred că își fac datoria. Cea mai mare parte, pentru că în țara asta nu cred că își face nimeni integral datoria. Asta e altă problemă. Dar ei, cred că cea mai mare parte își fac datoria așa cum pot în legătură cu mijloacele materiale de care ei dispun. Sunt convins că nu au chiar tot ceea ce le trebuie, nici măcar în orașele mari. Nu mai vorbim în mediul rural, unde probabil că începe încet fenomenul ăsta să ia amploare. Și acolo, din păcate. Am înțeles. Sistemul medical, de exemplu, în școli, știu foarte bine că pe vremea mea erau și asistenți la școală, dar erau și medici. Știți cumva dacă astăzi sunt și medici și asistenți sau sunt doar cabinete în care există niște asistenți care le acordă primul ajutor copiilor în școală, să zicem, diverse problematici apărute? Cred că în cea mai mare parte a unităților de învățământ, sigur sunt asistenți sau asistente medicale. Medici de medicină școlară sunt din ce în ce mai puțini. Asta voiam să vă întreb, dacă resursa este suficientă. Niciodată resursa aceasta nu este suficientă și gândiți-vă că un element foarte ciudat și care cred că dăunează în perspectivă întregului sistem sanitar a fost desființarea facultății de pediatrie, de exemplu, care scotea medici care făceau numai pediatrie de la început până la, de la început însemnând din anul 4, când începe practic încep să faci medicina adevărată, și până la pensionare făceau numai medicină la nivelul copiilor. Sigur că copilul e tot un om, dar are niște particularități pe care medicii pediatri le cunosc cel mai bine și ei se pot îngriji cel mai bine. Medicina școlară suferă în România foarte mult. N-aș putea să vă dau date exacte, dar în mod sigur niciun liceu, nicio școală, oricât ar fi ea de centrală sau periferică în București, nu cred că are un medic personal. Eventual e un medic de medicină școlară la 2-3 unități, eventual, în situația cea mai optimistă, să-i spunem. Nu mai spun în mediul rural, unde cred că nu există absolut deloc, acolo totul se limitează la sprijinul pe care poate să-l acorde medicul de familie, medicul din unitatea administrativ-teritorială respectivă. Deci suferă, din punct de vedere al asigurării unui necesar de cadre medicale, e o mare problemă. Dacă, de exemplu, unul dintre tineri se duce drogat la școală și îi se întâmplă ceva, îi se face rău sau se întâmplă ceva, cu ce poate să-l ajute asistentul care e în incinta școlii, în incinta liceului? Credeți că îl poate ajuta? Sau dacă e unul la 2-3 școli, cum rezolvăm problema asta? Că e o problemă foarte serioasă. În mod normal poate să-l ajute, sigur că da. Ceea ce se întâmplă la overdose e greu de gestionat. Dar primul ajutor poate să-l acorde orice cadru medical care a trecut printr-o școală și n-a lipsit la toate orele. Dar problema nu este neapărat asta. Problema e de ce vine la școală drogat. Da. Asta e problema. Bine punctat. Nu că are cineva acolo posibilitatea să-i dea primul ajutor. Vina, dacă se poate spune de vina nu este în niciun caz a școlii, chiar dacă, să zicem, asistentul sau asistenta nu reușește să-i dea primul ajutor într-un timp util. Am înțeles. Din experiența dumneavoastră, considerabilă, considerați că nivelul de consum la care s-a ajuns în România, în diversitatea drogurilor sintetice, reprezintă o problemă gravă, chiar de siguranță națională? Atenție! Droguri sintetice. Da, toată problema este de o gravitate incredibilă și într-o dinamică absolut uluitoare. Nu există nimic
comparabil ca viteză de evoluție în societatea actuală, nu numai la noi în România, cred că peste tot în lume, decât această problemă a utilizării drogurilor, indiferent ce fel de droguri sunt. Probabil că, din punct de vedere așa al vitezei de evoluție, numai inteligența asta artificială ar putea să fie un competitor redutabil. Dar problematica consumului și a traficului de droguri este teribilă și, da, este un factor care amenință siguranța națională. Și acum și în perspectivă, mai ales în perspectivă. Dacă nu se iau măsuri drastice, nu știu ce se va întâmpla. Și vreau, cu groază mă gândesc la nepoatele mele, că am 4 nepoate, în ce lume vor trăi. Eu nu o să mai apuc probabil vremea când ele vor fi adulte, dar mă gândesc cu groază, dacă nu se iau măsuri energice de către toată lumea, acum nu trebuie să căutăm vinovații pentru ceea ce există, pentru ceea ce s-a întâmplat. S-a întâmplat, sigur că da, sunt foarte multe cauze, nu trebuie să căutăm acum neapărat vinovații, dar trebuie să o rezolvăm. Cine ar trebui să rezolve aceste probleme? Cine credeți că sunt factorii decizionali care ar trebui să ia măsuri urgente pentru eradicarea consumului de droguri și pentru a-i face cumva pe tineri să nici măcar să nu le mai treacă prin cap să încerce, să fie curioși? Așa ceva nu se va putea niciodată, din păcate. Poate că par pesimist, însă e greu de spus că așa ceva se va putea întâmpla. Iar cine ar putea sau cine ar trebui să rezolve? Toți cei care au contribuit prin indolență, prin, nepăsare, prin comoditate, au contribuit la instalarea acestui fenomen în țara noastră. Toți. De la cel mai înalt până la cel mai de jos, dintr-o funcție care ar fi putut să spună nu la un moment dat. Și n-a spus. Și n-a făcut ce trebuia să facă. Asta este. Am înțeles. Toți. Deci nu mă refer la cineva anume. Autorități, persoane, toți ar trebui să spună și să pună umărul să facă ceva acum. Dacă nu se face ceva în următorii 20 de ani, va fi vai și amar de noi. Observăm că în ultimul an, în Parlamentul României, prin diferite comisii, se discută doar despre pedepsirea consumatorilor pentru diferite fapte. Eu știu, fie că au condus după ce au consumat droguri, alcool și alți substituți. Considerați că această măsură coercitivă, ce nu are la bază și o campanie preventivă, este suficientă? Adică doar să-i pedepsim și atât? Umblăm la efecte, dar nu mergem la cauză? Să știți că aici poate să apară un fenomen foarte interesant. Tratând defectul cu atâta severitate, putem limita cauza. Putem să o scădem. Sancționarea este necesară. Degeaba spun unii și alții că da, sunt atâția oameni care își pierd viața din cauza unor oameni care s-au drogat, care au condus, care au acționat foarte brutal. Da, ați văzut, violența la ora actuală este îngrozitoare, violența de limbaj, violența fizică. Și nu toate au în spate un consum de droguri, dar foarte multe au. Deci, apropo de întrebarea dumneavoastră, că se discută în Parlament sau, mă rog, în comisii, e nevoie de o sancționare foarte drastică, pentru că, vedeți, cu vorba bună nu merge. Nu merge. E clar că nu merge. Sunt țări în care există pedeapsa cu moartea. Sigur că nu, în niciun caz eu nu mă gândesc la așa ceva. Doamne ferește. Dar există țări în care există pedeapsă cu moartea numai pentru că a deținut, știți, nu știu cum îl chema pe românul acela care a fost prins în Bangkok sau nu știu unde, în Thailanda undeva, care a fost prins pe aeroport, fără să fie prins la colțul străzii, că vinde, și a fost condamnat la moarte. Nici nu mai știu dacă a fost cumva grația, ce s-a întâmplat. Deci, sancționarea acestor fapte este necesară. Deja nu cred că mai merge cu duhul blândeții acum. Nu cred. Pentru că sancționând cu atâta duritate, poate vor învăța la un moment dat și în felul acesta cauza care a dus la sancțiune
sau cauzele vor scădea și ele în intensitate. Nu e numai asta. Soluția, sigur că da, dar este una din soluții. Soluțiile trebuie găsite pe multiple planuri, nu numai în învățământ, în sistemul judiciar, nu numai în sistemul coercitiv al poliției sau al altor instituții din asta. Trebuie întrerupt acest lanț care începe de la granițe. De acolo începe, că drogurile nu cad din cer. Sau dacă cad din cer, cad dintr-un elicopter sau dintr-un avion. Nu cad așa de la natură. Norii nu fac nici heroină, nici marihuana, nici nu știu ce alte droguri sintetice sau nu le fac nici marțienii, le fac tot oamenii. Da? Pământenii în altă parte și le aduc aici. Cum trec acele droguri peste graniță? Nu sunt ciori. Nu sunt vrăbii, nu sunt berze călătoare care fac drum dus întors. Așa este. Poate ori veni și din alea legate cu niște sfori pe picioare, ceva, dar nu, asta e deja o glumă stupidă. Deci de acolo trebuie început. Limitarea consumului și traficului de droguri trebuie abordate din toate direcțiile, nu numai ca pedeapsă, nu numai ca, ca intervenția școlii în anumite momente, a familiei. Și familia are rolul ei, sigur că da. Și vina, de multe ori. Da. Vina. Deci o vină. Să nu ne ferim de cuvinte. Asta este situația. Da, poate că părinții sunt mult prea ocupați să găsească... Niciodată nu ești prea ocupat pentru copilul tău. Dacă vrei să ai un copil care să crească bine, nu poți să fii niciodată prea ocupat pentru el. Mulți motivează că lucrează foarte mult tocmai pentru a le asigura un trai decent copiilor. Asta e altceva. Da, asta e altceva, dar în sintagma trai decent nu sunt incluse și achizițiile de droguri, cred. Normal că nu. Normal că nu. Spuneți-mi, vă rog, credeți că este bine ca cei care sunt consumatori să fie luați, aruncați în niște centre de psihiatrie, unde medicii psihiatrii să se ocupe de ei, cum? Și dacă sunt suficiente aceste centre, spitale, și suficienți medici? Da, e o întrebare foarte interesantă. Vedeți, din câte știu eu, cel puțin, încă o dată, repet, eu nu sunt pus la curent strict cu problematica aceasta. Tot ceea ce vă spun este dintr-o experiență de viață și din observații de viață. Dar din câte știu eu, Agenția Națională Antidrog este în subordinea Ministerului de Interne. A fost. Nu știu dacă mai este, dar ar trebui să fie un organism de sine stătător care să fie înglobat într-o altă structură undeva, pentru că în rezolvarea, în gestionarea acestei situații teribile, nu e numai rolul Ministerului de Interne prin poliție, prin DICOT, adică Ministerul Justiției, considerat acum Ministerul că este Sănătății. rolul Ministerului Sănătății. Bun. Nu neapărat. Rolul Ministerului Sănătății este să îngrijească ceea ce se întâmplă din punct de vedere medical. Fenomenul drogurilor nu este numai un fenomen medical, este un fenomen socio-medical. Dacă privim numai din acest punct de vedere rezolvarea medicală, sigur că vom rezolva, poate, deși mă îndoiesc că toată lumea care intră în aceste centre, nu neapărat aruncată acolo într-un centru, mult spus și poate exagerat chiar. Dar nu cred că toți vor fi recuperați din punct de vedere medical, pentru că ea nu este o problemă numai medicală. Medicii, așa puțin cât sunt, probabil că sunt insuficienți și ei, nu-și fac decât datoria din punct de vedere medical. Rolul lor este să salveze omul acela dintr-un impas de moment sau de perspectivă. Dar salvarea din impasul de perspectivă vine și din alte direcții. Deci asta nu este o rezolvare decât pe moment, rezolvare medicală. Problema nu trebuie abordată din toate direcțiile, pentru că numai așa poți să o rezolvi. Rezolvând, să știți că eu sunt foarte direct așa și vă spun, această problemă nu va fi rezolvată niciodată. Niciodată. Sunteți pesimist? Nu, cred că sunt realist. Este o problemă care nu poate fi rezolvată.
nu poate fi rezolvată. De ce? Nu putem găsi alternative, de exemplu, pentru tineri? Nu. La consumul de droguri, măcar la tentația de a consuma sau drog, dar nu neapărat numai drog, poate să fie alcool, poate să fie orice altceva. Nici o altă tentație nu este atât de mare ca aceasta. Nici o altă tentație. Din câte se vede, cel puțin. Dar pasiunea? A dispărut pasiunea? Unii au pasiuni, unii se apucă să facă ceva, dar sunt destul de mulți cei în care nu se dezvoltă nicio pasiune, niciun fel de tragere. Păi de ce nu se dezvoltă? Asta ține de fiecare. Din fericire sau din nefericire nu suntem toți la fel. Nu pleacă totul din familie? De acasă, de la creștere și educație? De la grupul de prieteni? Astea sunt niște lozinci, că totul pleacă din familie. Eu vă întreb, eu n-am... Pleacă multe din familie, dar nu totul. Societatea, în afara familiei, are importanța și rolul ei, și în bine și în rău, să știți. Grupul de prieteni? Da, este. Un copil care este crescut foarte bine într-o familie poate să cadă victima unui grup de, așa zis, prieteni care sunt totuși cu totul diferiți din punct de vedere social, economic, dezvoltare intelectuală decât mediul din care provine copilul respectiv. Le e teamă copiilor să fie excluși din grupurile astea? Le e teamă de, nu știu, să fie de singurătate? Unora probabil că le e teamă, unii chiar doresc să intre în aceste. E o bravadă a vârstei care își spune cuvântul. Bullying-ul, iarăși. Da, este și ăsta este un element destul de greu de stăpânit. Vedeți, s-a dat atâta libertate în școli elevilor, atâtea, cum să vă spun eu, înlesniri pentru a se dezvolta teoretic foarte, foarte frumos, armonios, încât la ora actuală deja această libertate este prost înțeleasă și nu mai pot fi aplicate niște metode care să corecteze niște comportamente minime, dar care pot fi sesizate, pentru că te blochează o lege, te blochează un articol din statutul copilului, al elevului. În general, să știți, asta e o remarcă valabilă probabil în toate domeniile. Un factor extrem de perturbator al vieții noastre, în România cel puțin, este acest exces de reglementare. E un exces în toate domeniile. Da. Există un exces de reglementare și asta ne blochează în foarte multe activități care s-ar putea desfășura pe o singură lege, nu pe decrete, nu pe instrucțiuni de norme de aplicare, pe o singură lege. Dar, din păcate, așa funcționează societatea noastră. Probabil că și alte societăți funcționează la fel, că doar nu suntem noi inventatorii roții. Dar ăsta este un element care, în România cel puțin, a frânat, frânează și va frâna mult evoluția acestei țări. Excesul de reglementare. Poate că tinerii nu mai sunt obișnuiți să mai respecte niște reguli? Bineînțeles că nu mai sunt. Vârsta, în primul rând, nu mai vor să mai respecte reguli. Vârsta este cea care își spune cuvântul. Întotdeauna vârstele astea au fost mai delicate. Întotdeauna din această categorie de vârstă s-au ridicat, să zicem așa, și contestatari, revoluționari. Influencerii. Da, termenul ăsta așa e. Influencerii. Modelele, noile modele. Are o conotație atât de peiorativă încât a ajuns aproape un fel de... Hai să nu folosim cuvinte prea dure. În foarte multe țări deja se utilizează tratamentul pentru unele boli cu diferite tincturi din CBD ca substanță a marihuanei. Ne puteți spune dacă aveți cunoștință despre efectele pozitive ale acestui tratament? Da, există cazuri în care se folosesc aceste... Să știți că în limba engleză, cel puțin, termenul de drag înseamnă și medicament. Păi da, la asta mă refeream. Deci, drogul înțeles ca medicament a existat și va exista întotdeauna. Opiumul, cel puțin, este vestit pentru capacitatea lui de a limita durerile, de a oferi o, îmbunătățire în anumite faze terminale ale unor boli, cum e cancerul în principal, dar nu trebuie uitat că de la opium a pornit și un război. Da. Deci există, se folosește, nu
asta nu înseamnă că ar trebui acum să cumperi de la farmacie că te doare capul. Nu, Doamne ferește, nu. Dar să știți că se va încerca și chestia asta. Se va încerca. O să vedeți. Dacă nu, cumva s-a încercat deja. Poate nu la noi, dar în altă parte, sigur, există posibilitatea să te duci la o farmacie cu o prescripție de la un medic, un prieten de al tău, cum da. Să zicem noi așa, fi prieteni, te doare capul, ce zici la farmacie? Și mi-a dat o cașetă cu marihuana. Recreațional, să mă simt bine. Da, dacă mă duc la teatru, nu mă simt bine, dacă mă duc la un film, nu mă simt bine, trebuie să iau neapărat ceva ca să mă simt bine. Asta voiam să vă întreb. Alternative la consumul de droguri, la tentația de a consuma, de a fi curios. Cum credeți? Ajută arta? Ajută sportul? Ajută... Toate pot să ajute, sigur că da, toate pot să ajute. Acum depinde de fiecare. Dacă reușește să-și găsească singur o pasiune sau să fie ghidat de cineva care vede în el o posibilă altă dezvoltare decât, să zicem, cea banală, zi cu zi. Da, există foarte multe variante de relaxare. Asta gen ar trebui să o o variantă, drogul, până la urmă. Unii își neacă amarul și se bine dispun din alcool, alții din alte. Adică, dar există variante de a obține o stare de bine, mult mai multe și în mod clar, fără pericolele pe care le generează consumul de droguri, care la început poate părea ceva foarte, foarte, să zicem așa, de bon ton, că ești în ton cu ceilalți, că vrei să fii la fel cu ei, eventual să nu te excludă ăia. Păi despre asta vorbeam, că sunt unele grupuri eventual. Care nu ești ca noi, gata, n-ai ce să cauți în grupul nostru. Până la urmă, dacă te duce mintea cât de cât, nu ești bolovan, ca să zic așa, îți dai seama că grupul acela nu este pentru tine. Și atunci? Dar nu, sunt foarte mulți bolovani în societatea noastră. Foarte mulți, din păcate. Și asta nu e nici vina familiei, să știți, nu e nici vina. Probabil că așa a fost întotdeauna. Așa a fost întotdeauna, numai că nu exista atât de mare pericol ca în ziua de astăzi, mai ales în ceea ce privește tentația de a consuma drog și chiar consumatorii. Vârsta consumatorilor a scăzut foarte, foarte mult și trebuie să mărturisesc acum că îmi povesteași ceva înainte despre un copil chiar de 10 anișori, ceva de clasa 4-a. Puteți să ne împărtășiți sau mi-ați împărtășit doar mie așa? Da, învățătoarei s-a părut că e ceva în neregulă, l-a văzut, a chemat directorul școlii, a chemat poliția și au găsit în ghiozdan, în sfârșit. A fost chemat, nu știu care este ordinea în care trebuie efectuate aceste demersuri. Investigații, să le spunem. Da, dar ca profesor este că nu ai... părintele care a fost chemat și care a venit a găsit de cuvință primul lucru pe care l-a spus. N-a fost că ce ai făcut, măi, cu tare sau să poate să faci. Nu, a fost cu ce drept vă permite să-i umblați în ghiozdan copilului meu. Deci ăsta era cel mai grav lucru care s-a întâmplat. Pentru el, pentru părintele acela, această întrebare a fost esențială. Cu ce drept îi căutați în geantă, în ghiozdan, copilului meu de 10 ani, clasa 4-a? Și totuși venise un polițist, pentru că nu învățătoarea căutase, nu și-au permis. Că, probabil că nu știau exact nici ei care este, dar și surprinderea găsirii la un copil de vârsta asta, probabil că le-a luat și lor, le-a întunecat puțin judecata în momentele alea și nu l-au chemat și pe părinte, l-au chemat după ce ei făcuseră deja verificarea respectivă. Da. Dar nu asta e problema, că poate să fie și asta o problemă, sigur că da. Problema este reacția părintelui. Da. Deci pe părinte nu l-a deranjat faptul că acel copil al lui era un băiat. Acel băiat al lui de 10 ani deținea droguri. Poate nu le consumase, dar le deținea. Și a spus că sunt ale lui, că așa l-ai găsit? Nu, sunt ale mele. Pe părintele lui l-a deranjat altceva. Deci nu asta. Ceea ce, vedeți, asta vine în sprijinul a ceea ce v-am spus, că e un fenomen care nu se poate rezolva.
nu va fi rezolvat niciodată. Ascultați ce vă spun. Niciodată. Și totuși. Nu se va putea rezolva. Va putea fi ținut în frâu eventual, la nivele rezonabile, dar de eradicat, nu. Asta nu se poate. Considerați că ar ajuta, de exemplu, un registru al consumatorilor de droguri în sensul de a fi cuprinși în diferite scheme de tratament sau este doar o procedură strict birocratică, mai ales că legislația gândită de actualul Parlament al României merge spre coerciție penală și nu spre soluționarea cauzei în sine. Cumva am mai întrebat puțin anterior ceva de genul acesta, dar revin cu această întrebare pentru că mi se pare esențială. Eu v-am spus deja, pentru că Ministerul Justiției sau Parlamentul în sfârșit se ocupă de acest aspect, pentru că pe ăsta îl poate stăpâni. Adică el nu se ocupă de alte probleme de natură, nu știu, mediul din familie, de alte chestii pe care să le reglementeze. Deja sunt reglementate excesiv toate lucrurile în țara asta. Iar ceea ce ați întrebat în legătură cu acel registru, da, cred că ar fi bine să existe un asemenea registru. De ce să nu existe? Adică dacă noi șoferii suntem înregistrați undeva că am avut nu știu câte accidente și atunci ni se pune alt tarif la RCA, ce, asta ne jignește pe noi? Ne-am obișnuit așa și păi da, noi suntem așa de ușor de jignit și mai ales în problema asta, dom'le, există atâta sensibilitate care trebuie conservată, păstrată, de neatins. Nu, dom'le, trebuie să existe un registru. Asta, dacă e vina ta dacă ajungi în registrul ăla. Nu e vina ăluia care a conceput registru. Dacă ai ajuns acolo și te consideri blamat de societate, e numai și numai vina ta. Deci, da, eu aș fi de acord să existe, nu știu, poate că și există deja, nu știu, putea să existe. Dar dacă nu există, cred că ar fi util, pentru că, vedeți, în dorința de a stăpâni acest fenomen, e nevoie să-l abordezi, dacă nu cunoști masa critică, ea oricând este o necunoscută. Măcar, sigur că în acel registru nu poți să intre 100%, dar dacă cunoști 70%, deja este foarte bine. Este foarte bine. Da, și probabil cei care nu sunt consumatori ocazionali sau care au, nu știu, s-au drogat și ei odată. Probabil că în acel registru sunt cei care chiar sunt consumatori. Da, acum și eu dacă am lovit pe cineva odată cu mașina, altă mașină, intru în registrul ăla. Adică e vina mea. Dacă a fost vina mea, intru în registrul ăla și mi se aplică pe urmă alt tarif. Dacă eu m-am drogat odată, e vina mea. Că nu m-a drogat de la magazinul de pâine cineva. Eu m-am drogat. Păi da, dar poate din curiozitate, poate nu contează, din, nu contează. orice altă cauză. Nu contează. Ai făcut o faptă, trebuie să suporți consecințele. Până când o să mergem pe ideea asta? Că a fost odată din greșeală să trecem cu vederea, să-i dăm cu suspendare, să nu știu. Nu, domne, nu, ai făcut o faptă care se încadrează într-o normă juridică sancționabilă cu ceva, aplică-i sancțiunea, pentru că în felul ăsta feedback-ul va fi întotdeauna prezent. Dar oare de ce a ajuns el acolo? Cine? Cel care a dorit să se drogheze. Fie din curiozitate, fie că poate vrea să umple niște goluri. Poate are niște goluri, poate nu e înțeles, poate are probleme în familie, poate bullying-ul, poate... De ce să-l pedepsim așa, de la prima Pentru greșeală? Că a făcut o faptă interzisă de lege, de asta îl pedepsim. De ce a ajuns să facă fapta aceea nu mai este treaba celui care pedepsește. Că nici poliția când te prinde nu te întreabă decât dacă ai băut, nu cine ți-a dat să bei. Că nu-l pedepsește și pe ăla cu care ai băut. Pedepsește pe tine. Deci abordarea trebuie făcută, îl pedepsim pe omul respectiv pentru că a făcut o faptă ilegală, socotim consumul de droguri un fapt ilegal, da? Dacă ești prins, pe cel care te-a prins îl interesează simplu fapt acela. Nu de ce ai ajuns tu, că ai avut în familie, că te-a bătut taică-tu când erai mic, că ți-au dat asta, hai să zicem polonic în cap mama sau nu știu ce. Astea sunt vorbe, adică vorbe. De ce să ne ascundem după vorbe?
poate adultul care are discernământ în totalitate și își asumă faptele, dar să zicem la niște copii, la niște tineri între 15 și 19 ani, să-i pedepsim chiar atât de rău, n-ar fi mai bine să-i luăm cumva și să vedem cauza și să încercăm să îl reabilităm cumva și poate reușim să îl ducem în altă direcție și să nu mai cadă în capcana asta, adică să-l salvăm cumva? Bineînțeles, asta este secundar pedepsei. Vă reamintesc, cred că de la 14 ani un copil poate să suporte rigorile legii. Da, e adevărat. Da? Deci el este socotit responsabil pentru ceea ce face. Legea se ocupă de fapta lui, iar alții se ocupă de ce a ajuns el să facă fapta respectivă. Și da, după ce și spășește o amendă penală, să fie acolo înregistrat că a făcut o faptă. Ați văzut că în America se uită pe calculator și află că ai depășit viteza cu 3 km cu 30 de ani. Și ai deja dosar. Da? Deci, până la fapta respectivă, de ce s-a întâmplat până atunci, cum a ajuns copilul ăla să facă lucrurile astea, să se drogheze, că din ce motive, de asta se ocupă altcineva ca să nu mai facă altă dată. Dar dacă nu-l pedepsești atunci când a făcut, nu are niciun rost. Cine ar trebui să se ocupe? Iar mă întorc la întrebare. Cine ar trebui să facă toate lucrurile astea ca el să nu mai ajungă să fie tentat și să-i găsească alte alternative? Există. Că de ce să-l pedepsim direct? Adică eu am o problemă, eu lucrez cu tineri, lucrez cu copii, lucrez chiar cu tineri și să știți, adică știți și dumneavoastră ca și medic, că una e, și dacă mă întorc și eu înapoi în copilărie, una e mintea pe care o am acum și experiența de viață și alta e cum gândeam eu la 15 ani sau la 17 ani. E adevărat. Adică poate am avut și noi niște greșeli, poate am făcut niște greșeli atunci. De ce să ne fi pedepsit chiar atât de aspru? Poate dacă ne trăgea cineva de mânecă și ne spunea, hei copile, ce faci? Nu vedeți că nu are, vezi că nu e bine ce faci. Nu vedeți că nu are efect? Nu vedeți că nu are efect? Poate la unii... Din momentul în care s-a întâmplat o faptă, persoana respectivă suportă în conformitate cu gravitatea, există probabil în codul penal niște limite de pedeapsă, nu trebuie să stea neapărat 10 ani în închisoare, dar există niște posibilități de a-l pedepsi. Din momentul ăla, în spatele evenimentului, ar trebui să se declanșeze o succesiune de alte evenimente, de alte intervenții ale unor instituții, unor organe, că este asistența socială, că este un psiholog, un asistent la școală, undeva, care să încerce să remedieze situația sau situațiile care l-au adus pe acel tânăr în acel moment. Da, trebuie făcut și asta, nu numai pedepsit. Exact, la asta mă refeream. Păi da, trebuie făcut și asta, am spus-o. Trebuie abordat din toate direcțiile, pentru că numai dintr-un singur drum nu poți să ajungi întotdeauna unde trebuie. Că la un moment dat drumul ăla se blochează. Am înțeles. Interesantă abordare, interesantă discuție. Pentru că ne apropiem cu pași repezi de finalul acestui podcast, aș vrea să vă întreb dacă doriți să transmiteți un mesaj ascultătorilor noștri de toate vârstele. Fie că-s tineri, fie că-s adulți, fie că-s copii. Un mesaj de adio. Da, sigur că un mesaj simplist ar suna așa: fiți atenți. Un mesaj puțin mai elaborat ar însemna, ar trebui de fapt să le spunem toți, care putem să le spunem tuturor celor cu care venim în contact, să aibă grijă, iarăși, mai ales tinerii, da? Până la urmă, mai mult despre ei este vorba. Să aibă grijă în ce medii intră, ce medii frecventează, să nu cadă în capcane, să nu meargă pe fentă, cum se spune, să-și domolească puțin curiozitatea, să-și o canalizeze în alte direcții și, foarte important, după părerea mea, să aibă încredere că cei care sunt pe lângă ei, în școală, în cele mai multe familii, în societate, aceste organizații
care luptă împotriva acestui fenomen să aibă mare încredere că nu le vor decât binele. Nu vor să se plimbe în străinătate, nu vor să facă filme, nu vor să facă ceva pentru ei care sunt implicați. Vor să facă pentru ceilalți, să-i ajute. Și dacă cei care sunt la vârsta la care încep să înțeleagă că un ajutor e binevenit oricând, trebuie făcut să înțeleagă acest lucru și mai devreme chiar. Adică trebuie dusă această muncă de lămurire de la vârstele tinere. Ați văzut până la urmă vârsta la care începe și traficul. Nu știu dacă la mic era și consumator. E grav dacă era și consumator. Dar simplu fapt că avea și a spus că este al lui, vedeți, scade vârsta foarte mult. La vârstele astea n-ai pretenția ca un copil să aibă conștiința faptei pe care o face. Sigur că da. Dar cel cu care interacționează trebuie să acționeze în așa fel încât acel copil să nu mai repete, iar cei care au contribuit ca el să facă fapta aia să-și elimine comportamentul ăsta, că sigur copilul a învățat probabil în familie chestia asta. N-a învățat-o. Dacă pentru tată era important v-am spus faptul că ce a spus tatăl copilului, da? Deci i-a căutat în ghiozdan. Sfatul este ca lumea să aibă încredere că cine spune că luptă împotriva acestei nenorociri, acestui flagel, chiar luptă, chiar vrea să facă ceva bine. Păi ăsta e și scopul nostru și acestor podcasturi, să încercăm să venim în întâmpinarea lor, să venim în ajutorul lor, să venim în situația în care e nevoie de noi și ei să aibă la cine să apeleze, să asculte aceste podcasturi și să învețe ceva, să învețe ceva din ele. Ar fi ideal dacă ar învăța, sigur că da, noi, indiferent de natura mesajului pe care îl transmitem, cred că un lucru este clar. Îngrijorarea ne domină și nu ne poate lăsa indiferenți. Că suntem mai drastici în păreri, că suntem mai moi așa în opinii, important este că pe noi ne preocupă. Suntem îngrijorați. Și suntem la o vârstă la care, dacă suntem îngrijorați, trebuie să fim crezuți că suntem îngrijorați. Am înțeles. Domnul doctor, vă mulțumesc încă o dată că ați Plăcere. acceptat invitația mea. Eu sunt Magda Băcescu și acesta a fost podcastul nostru de astăzi. Nu uitați să dați subscribe și să ne urmăriți și să dați acolo un like sau nu, dacă v-a plăcut emisiunea noastră, podcastul nostru. Și până la următorul podcast, eu vă doresc să aveți grijă de voi, să fiți sănătoși și tentația cea mare să fie alternativa la artă, mișcare, sport și eu știu orice altceva ce vă este în pasiune și nu în droguri sau alcool sau în alte substitute. Așadar, dragii mei, vă pup, la revedere, numai bine!